Vă salut, dragi prieteni! Iată-ne de nou împreună la un nou produs achiziționat de la Amazon, firma. Vă prezint un proiector care se numește Galaxy Proiector 2020. Este o piesă și o sculă extraordinară. Unul pe mine m-a impresionat foarte mult. L-am scos deja din cutie, l-am primit astăzi, după cum am și filmat și l-am pus pe YouTube. Ce este acesta? După cum se vede și observați, este ca o minge. Asta este cutia cu care a venit, așa că o dăm la o parte, instrucțiuni, celuloză, așa mai departe. Ok. Aici avem așa. În cutie avem mingiuța, după cum se vede. E o mingiuță albă. Avem un suport în cutie, pe care suportul se pune jos. Suportul e foarte mișto. După cum vedeți, ca o minge de fotbal. În partea laterală avem aici o mufă pentru conectare de alimentare și avem aici mufa USB unde putem introduce un stick. Deci Galaxy 2020 Amazon. Ok. Vine în cutie așa, vine în cutie, vine proiectorul Galaxy, vine cablu care este cu conectare la 110, la 240 cu mufă USB. Avem aici o mufă USB. Așa îl primiți. Eu o să vă las un link în descriere la acest produs pe care l-am achiziționat și eu. Este foarte fain. Foarte fain. Așa. Dar nu o să primiți în pachet, dacă faceți comandă din Amazon, nu o să primiți ștecherul pentru 2,20. Numai dacă aveți un prelungitor în casă cu acest sistem de ștecheri cu 2 pini. Așa pe 110. Bun. Aici eu am atașat de la un alt aparat această priză, acest ștecher pentru 2,20, care se conectează aici, după cum se vede. Așa. Ca să poată să intre în priza pe care o avem noi în România. Pe lângă aparatul care o să primiți această mică telecomandă cu funcții pe care le aveți pentru efecte, culori ambientale. Acest proiector Galaxy 2020 este cu stele, efecte imagini colorate, 28, așa, cu lună sau fără lună. Nu avem versiunea cu planete sau cu Google Home, că sunt unele cu Google Home, cu conectare. Avem o variantă mai simplă cu lună. Lună, stele, efecte după muzică, ceea ce o să vedeți în clip, așa. O să vă las și în descriere produsul, nu e nicio problemă. Este foarte frumos și foarte ambientală camera pentru copii, pentru dumneavoastră ca persoane. Vă dă o senzație extraordinară. Vă dă, așa. Și aveți aici funcțiile pe care sunt în telecomandă. Funcționează cu două baterii mici. După cum se vede bateriile aici. Nu știu ce model sunt astea. În fine, nu prea le cunosc. Nu vine cu baterii. Să nu... Bateriile le cumpărați dumneavoastră. Așa. Și haideți să-i dăm un pic așa drumul. Să vedem cum se aude. Prima dată haideți să îl băgăm. O să-l bag în priză. Așa. Așa. O să-l bag în priză. Așa. Ok. L-am băgat în prima. Ops. Deci ceva cu mod. Bănuiesc că a zis ceva. Avem o doamnă aici care vorbește în această mingiuță. Bun. După cum ați observat, așa este conectat la priză. Așa, aici în partea laterală. Aici avem, după cum vedeți, avem aici USB-ul, așa, mai sus de USB avem power pornit oprit. Ia auziți. Avem o voce, deci avem o fată, avem o gagică care vorbește. Power off, adică power off, este închis. Are o sinteză vocală care, așa. Haideți să pornim prima dată, pornim.
Este deschis această mingiuță, așa, această mingiuță, în care avem și un USB. După cum vedeți, avem un USB unde introducem un stick. Aici o să băgăm stick-ul, așa, în partea laterală, aici băgăm stick-ul. Ok. Gata. Am băgat și stick-ul. Music mode. Oh, și a zis și avem music mode. Acum, din telecomandă, după cum vedeți aici, avem un cerculeț. Aici avem stânga, dreapta, cum vă uitați dumneavoastră la clip, săgețile pentru melodii, volum și în mijloc avem, dacă apăsăm, când dăm drumul la proiector, avem efectele ambientale care se mișcă steluțele după muzică. Așa. După cum auziți, cântă melodia după stick. Avem o melodie pe stick care am pus-o doar de probă, să o auzim, așa. Și acum, partea cea mai frumoasă a acestui produs minunat, care vreau să spun că e o bijuterie, așa, la design ăștia. Chinezii ăștia sunt extraordinari, chinezii ăștia. Că am zis că dacă sări chinezii mare, la cât sunt ei de mulți cu electronica lor, o să iasă vapoarele pe mare. Bine, asta e o glumă, ce fac. Da. Ia uitați ce avem aici. Mingea este rotundă, da? Bun. Avem un capac. Ia uitați. Ăsta este un capac din minge care se ridică și avem aici lentila, pupila, pe care se proiectează pe tavanul noastră, în camera noastră, efectele ambientale și plăcute pe care dumneavoastră le aveți în acest aparat Galaxy 2020 proiector. Și cu melodia care se aude, butoanele pe care de aici pornesc toate efectele, aici avem panou cu câteva butonașe plus microfon, le avem și în telecomandă, le avem și aici în telecomandă, avem și cu programare, aici sunt butoane și pentru programare, vă las în descriere. Puteți să opriți și stick-ul, după cum avem buton pe telecomandă, să oprim melodia, s-a oprit. Putem să-i dăm drumul, nu e o problemă de asta. Așa. După ce, noi, de exemplu, cum am fost mai devreme, nu folosim efectul ambiental al proiectorului, putem să ascultăm și muzică. Așa. El are și un suport, după cum vedeți, stă pe suport această mingiuță. Așa. Această mingiuță stă pe suport. Și în momentul în care dumneavoastră, dacă îl puneți acest proiector, eu l-am pus jos pe parchet, așa, îl puneți pe un dulap, îl puneți pe o servantă, undeva unde să aibă această lentilă, deci pupila de proiecție, să aibă o extensie foarte largă, se poate modifica după cum vedeți, stânga, dreapta, față, spate, deci se învârte, de-aia are și suportul pe care îl avem noi jos aici, ca să înțelegeți mai bine, așa. Ce să vă spun? În cazul în care nu-l folosiți, se pune capacul la loc. Înțelegeți? E cam greu cu capacul ăsta, că descurc cam greu să-l pun, dar în fine, nu mai contează. Înțelegeți? Așa, să pune... În momentul în care nu folosiți proiectorul, ați văzut că se dă capacul jos când vreți să puneți proiectorul seara. Seara îl puneți și îl faceți cu lună, cu stele, apăsați microfonul să face efectele de lumină, de valuri albastre, roșii, 28 de efecte, vă dați seama. Când îl folosiți, închideți proiectorul, de aici, din butoanele de sus de aici, de butoanele de sus ne închideți, o să vă las în descriere așa cum v-am spus, vă las, și puneți căpăcelul, capacul și ascultați muzică dimineața. Nu are radio, să nu vă faceți probleme, nu are radio sau alte chestii care să ziceți, care are comenzi vocale prin Google Home, până Alexia sau eu știu ce, Alexa sau Alexandra, cum o cheamă, nu mai contează. Da, bine. O să trecem la efectul de lumină cu melodie, ca să vedeți și cum se vede sus pe tavan, efectul de lumină, și cu muzică și fără muzică, o să vedeți cam cum se vede. Așa, după cum vedeți, acum
filmăm efectele de imagine care sunt proiectate pe tavan. Aparatul a rămas jos, în mijlocul casei. Așa. Și putem face și efectul de lumină stele dacă apăsăm în centrul telecomenzii, unde este volumul, sus, jos, stânga, dreapta la melodie, ca să aibă efect de lumină. Deci acum noi încercăm să filmăm și sper că vedeți foarte clar, bine. Vedeți foarte bine. Acum, deci dacă oprim muzica, deci să oprim un pic muzica și stelele nu mai au efect. Dacă oprim muzica, nu să mai fie efect. Jos de tot în telecomandă avem butonul de jos, ultimul de jos, din mijloc. Dacă oprim melodia, muzica, stelele nu mai au efect. Rămân și licăresc ele. După cum vedeți, se schimbă fundalurile și efectele. Este o jucărie destul de interesantă. Foarte, cine are un apartament mai mare cu o suprafață mai mare a living-ului, depinde unde doriți să-l puneți, să-l amplasați, această mingiuță, în dormitor sau living, vă dați seama că dacă putem opri și melodia și să vedem dacă mai oprim melodia, stelele sau efectul de lumină mai se procesează odată cu da. Deci, cum am zis, proiectorul este jos în mijlocul camerei, este jos cu lentila, adică lentila proiectorului este în sus. Dacă îl puneți pe un dulap sau pe ceva, încercați să-l puneți undeva unde are un câmp deschis și îl înclinați cum v-am arătat. Sigur că da. Este material plastic, E destul de bun materialul plastic, telecomanda e destul de bună. Poate oprim și melodia să... cu efectele să nu mai... Am găsit o melodie așa mai de fundal, așa, ca să nu avem probleme cu... Nu știu cine cântă melodia asta, habar n-am, e destul de drăguță. E doar pusă provizoriu. Să oprim și melodia, ca să facem și fără melodie efectul. E ok, e bine așa. Sper că vă place dacă vedeți efectele. Bănuiesc că acum s-au oprit efectele de la steluțe, deci numai licăre nu au rămas deci proiectate. Este o jucărie, eu consider că e un aparat foarte bun, deci dacă îl luați l achiziționați de la Amazon, acest proiector care este 2020, îl dăm la cursul leului, cum ar veni, cam m-am dat în jur de 320 de lei, cam așa costă jucăria asta. Eu zic că își merită banii, nu e nicio problemă, deci... Sigur că da.
putem mai da drumul la muzică, să dăm drumul un pic la muzică. Așa. Cam, ce să spun, acesta este proiectorul pe care Galaxy 2020, proiector pentru cameră, pentru ambient, este un proiector ambiental, vă dă niște efecte care dumneavoastră le-ați văzut și o să vă las în descriere, așa cum am zis, linkul în descriere a produsului unde puteți să-l achiziționați. Eu vi recomand cu dragă inimă, din faptul că el este un aparat ok și vreau să vă zic că să merită, pentru că e vorba să vă faceți plăcerea vieții, își merită banii și a venit prin curierat, a venit foarte bine aparatul, bine că nu a venit sigilat pentru că din Statele Unite de unde vine el a venit desfăcut, dar cu toate accesoriile au fost ok înăuntru acolo. Bine că n-a ajuns doar cu alimentatorul, că doar chestia aia am găsit-o, vine lipsă, care asta am pus eu de la mine, cel cu ștecherul de 2,20. Cam ăsta a fost tutorialul pe care vi l-am prezentat referitor la acest produs pe care a fost achiziționat de la Amazon, am luat după internet, Amazon. Și vă mulțumesc oricum foarte mult pentru vizionare și dacă v-a plăcut îmi dați un like. Dacă vreți un subscribe, să vă abonați la mine. Dacă doriți comentarii, discutăm prin comentarii. Eu oricum vă mulțumesc tuturor celor care vizionați acest videoclip. Și ce să vă spun, sănătate multă și Doamne ajută și numai bine!